Bună dimineața, dragii mei! Bun venit la o nouă citire, o citire generală. Bun venit pe canalul meu. Mulțumesc celor ce ați ales să veniți pe canalul meu să mă urmăriți. Mulțumesc de mesajele frumoase. Mulțumesc de încurajarea voastră. Cum am spus, vin cu o nouă citire generală. Acum citesc cât de repede, pentru că astăzi pornesc și eu spre țară. Cum v-am spus, sunt la lucru în străinătate, departe, plecată de țara mea. Și fac o citire generală foarte repede. Da? Haideți să vedem ce zodii are să iasă. Cine rimați cu aceste zodii, luați doar ce ți se potrivește. Da. Este vorba de 9 de monede, da? Este vorba de Marea Preoteasă și de Eremitul. Și la baza pachetului este 6 de monede. 8 de monede, încep scuze. Aici este vorba despre 9 de monede și 8 de monede. Este vorba aici despre mulțumire, despre succes, despre realizări. Este vorba că această persoană, 8 de monede, este vorba că el muncește mult, e foarte pretențios, e foarte ambițios de munca lui ce o face, dar el se gândește la 9 de monede, a lucra în echipă sau pur și simplu vrea să lege o prietenie, da? Marea Preoteasă vine cu foarte multe secrete, vine cu foarte multă înțelepciune, vine cu foarte mult noroc. E ceva ce vine cu noroc înspre cineva care din zodia de pești, rac, îmi cer scuze, din zodia rac. Iar eremitul vine din zodia de scorpion. Aici, Marea Preoteasă cu eremitul, amândoi țin secrete. Amândoi știu. Aici vine cu a scoate un secret, știe prea multe unul despre celălalt. Unul despre celălalt știe multe sau despre cineva, pot să zic despre 9 de monede, da? Haideți să vedem. Echilibru, da? Și 4 de bâte. La baza pachetului este Regina de cupe, da? Aici Regina de cupe vine din zodia pești, rac, pești, scorpion, da? Aici se ține niște secrete. Aici, cum am zis, Marea Preoteasă vine cu foarte multă înțelepciune, cu foarte multe secrete. Este o persoană pe care te poți baza pe ea, ceea ce spui, vorbești cu ea, nu vorbește cu nimeni, da? Eremitul vine în control, pentru că el știe foarte multe, da? Vine
Regina de cupe. Ce? Regina de cupe este un personaj ce îi doamnă, mamă, da? Are realizări, succes, dă atenție familiei și celor din jurul ei, da? Echilibru, cumpănă de drum. Aici este vorba despre, trebuie să te, din zodia de berbec, da? Este vorba aici. Trebuie să știi cum să te echilibrezi în viață, trebuie să știi când să aștepți, da? Este vorba că aici spune despre bani, trebuie să știi cum să te echilibrezi. Este vorba despre 4 de bâte, zodia de berbec. Cineva se va întoarce acasă în concediu, odihnă, fie că își sărbătorește, da? Echilibru, cumpăna. Îți spune cum să te echilibrezi economic. Deci atâta să te întinzi cât ți la apuma, da? Aici vine și cu spiritualitate și cu frumusețe, energetic, da? Foarte frumos. 9 de monede cu eremitul 9 și cu 8 de monede. Aici, cum spune această povestioară ce o fac, el se retrage de lume, vrea să afle un adevăr, dar cât e marea preoteasă vine cu mult noroc. Este o persoană marea preoteasă, ce vorbești cu ea, nu vorbește cu nimeni nimic, secretul tău ce-l spui. Aici, 9 de monede cu 8 de monede, marea preoteasă și cu eremitul, vine cu foarte mult noroc înspre 9 de monede, 8 de monede și cu regina de cupe, da? Aici, din zodia de berbec, cumpănă de drum, echilibru, 4 de bâte, este vorba aici despre echilibru, cum să te echilibrezi în viață, când să aștepți la momentul potrivit, da? Fii atent la oportunitățile ce vin înspre tine. Este vorba de 4 de bâte, întoarcere acasă, da? Concediu, odihnă, pur și simplu petrecere, da? Aici poate să faci și planuri de căsătorie, dar atâta să te întinzi cât ți plapumă, da? Este din zodia de Fecioară, Taur, Rac, Scorpion, Pești, Berbec. Cine rimas cu aceste zodii, luați doar ce vi se potrivește. Eu vă doresc zi faină ca voi, aveți grijă de voi și nu știu pe mâine la ce oră voi ajunge acasă, poate pe mâine, nu știu, să vedem cum pot să intru să fac o citire, dar pe mâine oricum o să intru. Poate nu intra de dimineață,
Poate o intra pe după masă, pe mâine seară. Eu încă o dată vă doresc zi faină ca voi și că mâine intrăm în weekend. Vă doresc un weekend binecuvântat, cum am spus, cu mult noroc și aveți persoane pe lângă voi care aveți încredere în persoane care orice vorbiți cu ele nu spune la nimeni. O zi faină vă doresc!